tuturor, sunt Sandel, după cum ați văzut în alte episoade. Nu știți numele, a dat Răzvan cu bulgăre până o să-l bat. Asta e bine și vremea când o să-l bat rău. Uitați-l pe Raul. E lovit la ochi. Răzvan, Cristiano Ronaldo. Uitați câte zăpadă aici. Zici că e o coaie. Lume, am și eu ce să văd. Nu prea avem noi treabă cu... Aha, Răzvan a spicat. Raul a... Am putut să filmez foarte... Deci, nu sunt chiar așa de fericit cum am fost. Răzvan a fost filmat fără să știe. Uitați-l pe Raul. Palețele cu mâna, bă, ăștia nu știu să vă facă cu mâna. Nu știu ce mi-au zis că n-am înțeles. Răzvan e gay. Așa zis. Stați porcii. Apasă-l. Hai. Stai să încercăm să vedem, Nicolin. Hai tu primul. Nu, pune tu primul. Tu. Dar ține. Ai! M-a curentat! Da! Să nu pui mâna să strâng băzuși, că te împușcă cineva, așa să nu. Nu mă pune mâna. Nu mă pune mâna. Da. M-am curentat. Ce frig. Nu mai pun mâna pe gardul ăsta că trăiesc în puii mei. What the fuck? Uai de puii mei. Și m-am speriat, ați văzut și voi. Și eu pușcat ceva. Da chiar, ce senzație ciudată. Ăsta nu am crezut că e gard electric, dar însuși e gard electric. Pe Răzvan... Nu mă dai. Răzvan e prost. În cramă totală. Cum a făcut în cramă totală aia? Săptămâna lui ăla. Cu căruțele. Așa. Nu pune mâna să vezi. Și strânge. Strânge să vezi că te curentez. Strânge. Dar nu așa, că așa și o fac. Ține, e numai așa. Uitați, numai așa trebuie să țină. Pune și tu. Amândoi pune. Pune. Hai și tu. Și tu să. Pe strânge, puneți amândoi, deodată. Vedeți, am făcut un truc, dar Răzvan e foarte, foarte fricos. M-am bătut. Opa, Gangnam Style. Să dați like. Să n-amânați. Să vă cânta. Uitați. Bă, vezi că... Ce mult s-a zis! Bă, ești Și să oprim filmarea de astăzi. Asta este a doua parte. Este a doua parte din vlogul minunat. Nu știu ce să se fac vloguri sau să fac episoade din astea haotice, cum să zic. Să vedem dacă îl pălește. Mă asigureță Răzvan. Să știți, am fost curentat de gardul ăla. A fost foarte ciudată senzație. N-ar avea, că ăsta da după mine. Și asta a fost partea din ce? A doua. Și să vă salut. Nu uitați să dați like, nu uitați să vă abonați, să dați subscribe, să dați episodul și la alții să vă uitați. Și da, am uitat să vă zic, probabil ați văzut și a făcut și Cătălin Tăjan aici, da? Și a făcut canal, are deja 2 videoclipuri, are 3 abonați, la 2-3 videoclipuri n-am avut decât 1. Vă dați seama. Ce ciudat. Nu știu cine s-a abonat așa rapid, dar... Și să te scuipă, că-s din tot și proști. Lumea nu-s proști. Eu când intru pe YouTube, numai filmările tale mi apar în descriere. Ok. Și să nu uitați să vă abonați, să dați like. Știu că eu uneori cam le zic înapoi. Repet atât, le zic apoi. Și vă salut. Eu sunt Sandel, v-am zis în primul episod unde stau. Dacă vreți să veniți la mine, veniți. Dar la casa 224. Uite! Și-a căzut! Nu era uai, păcat că n-ați văzut. Ui! Ți-a rupt pantalonii. Da!
rupt pantaloniul și nu o să vă pot filma cum îl bate pe frate. Ce zici, vreau să-l filmez? O să-l filmă cum îl bate. Și ce? Probabil. Și vă salut, pa, pa!